Apenas sai, fã. Ai, gosto de filmarea. Da, Beatu. Hai, are că și n la mine. Da. De continuarea. Da. Spune. Cam ia. Da, să-mi bag. Stai un pic, o să vedem. Da, Beatu. Mă cum am tubat. Că sunt un bătit low. Unde am dat? Îmi vine pula mea de bot. Așa, nu? Da, voi poate nu știți că mă ocupam bossului. Acum, hai să mergem și noi până undeva pe așa, o plimbare scurtă. Cred că o să fie un pic mai, așa, mai calm. Dar nu bă, că avea frumos caut. Abia ce ia. Bătă, că sunt un fire. Auren, nu mai știu să vorbesc. Bă, ăia. Băi, ce Beatu, mă auzi? Bă, hai să mergem în pula mea. De aici că n-avem. Bă, ești nebună. Bă, dă-te de aici. Că mi-aș bă, că ăsta nu-i sănătos la cap. Ăsta nu-i sănătos la cap. Bă, coaie, nu-i sănătos la cap. Hai să noi până aici. Că să băgăm și noi niște doguri, că aici trebuie să băgăm noi niște doguri. Bine, sună asta. Hai să mergem, că... Mamă, uite că mă așteaptă băieții. Sunt băiatul cu doguri. Ce să... Ok, hai. Tamam.